Dacă vreți să mă vedeți pe mine viața reală, trebuie să veniți la Academia Radu Rebeja pe strada Liviu Deleanu și să vă spun numărul în alt video al lui Vlăduțu, mă speriet. În alt video al lui Vlăduțu să vă spun. Așa că dacă vreți să mă vedeți pe mine viața reală, să veniți așa cum v-am spus eu. Așa că mă apriește. Hai, gata?